Bună dimineața, fraților! Dimineața, Mugurel! Băi, ce cap mare ai, băi, de la ploaie, băi! Ce v-aș băi, Mugurel, băi! Ia că o dor la lume de tine, băi! Ce v-aș văcuța? Dormi? Aici vă salutăm de pe dealul Gheacilor cu Mugurel. Mugurel e bun, e prim-ministru. Ia mai am până în vârful la deal. Ai de mine și de mine. Ei, bă, ia, bă, nu murim de foame, bă. Am făcut un aparat de zbor, stai să vă arăt. Aparat de zbor cu reacții. Îi puneți caudă și dați să meargă până iasă colb. Să-mi dau șapca pe spate. Băi, fraților, bă, mă bucur că vă văd sănătoși și frumoși, mă. Unul mai galben de gras ca și altul. Ei, mă, ia. Ia ce fain e aici la noi, ia. E blondă pădurea, vedeți voi? E blondă. E blondă pădurea. Ei, măi, fraților, mă. Am zis că să vi-l arăt un pic pe Mugurel. Ia uite-te, băi. Păi, Cosminele, băi. Ia pe Mugurel, ce nervos e, mă, că n-avem guvern, mă. Doamne ajută. Ce ne asuim la vârful, la dealul Gheacilor. Auzi, auzi. Dedicație specială pentru Câțu. Du-te, bă, că viu acolo. O, bată-ne minuni, ia ce fain e satul. După ploaie, așa de curat aerul. Ei, mă, că nici muci nu mai am. Da, fraților, vă doresc o sâmbătă binecuvântată, o zi liberă. Ia uite aici. Când mergeți la vaci, luați un bex cu voi. Servus, Corine, mersi fain de micul dejun. Bă, dragilor, eu ce să vă zic? Hidratați-vă și mâncați sănătos. Mai trebuie și câte un pic de asta toxică, după aia ne mere prea bine. Vă doresc o zi cu mari împliniri. Vă pupă covidiotul! Pa, pa! Ei, unde e butonul?